pentru... De fapt, întrebarea era pregătită pentru domnul Toma, dar pentru că ați venit dumneavoastră, vă adresez dumneavoastră. Ne-am uitat în declarația de avere a domnului Toma. În declarația de avere, dumnealui nu indică nicio proprietate. În schimb, indică venituri din afaceri de peste 90.000 de euro. Unde locuiește domnul Toma și dacă merge cu troleibusul sau pe jos, cu ce se deplasează? Eu am să răspund la întrebarea asta foarte simplu. Da. Deci eu știu ce a fost și de ce a fost. Deci pot să vă ajut referitor la mine. În declarația mea de avere, în deoarece nu-i scris nimic. Și vă spun de ce. Deci noi n-am vrut să declarăm absolut, mai ales că legea ne permite. Noi nu suntem obligați, ca să știți. Să declarați averile. Da. Nu de suntem ce? Obligați să scriem acum. Noi pe urmă o să fim obligați după lege să scriem tot. De ce să ascundeți? Nu-i vorba de ce. Am să vă spun, nu-i vorba de ce să ascundem. Da. Deci noi, majoritatea persoanelor din partid, care suntem membri, care mergem acum la electorale, da? Deci toată activitatea noastră este peste hotare. Din punct de vedere a strategiei noastre, deci eu n-am vrut să fac văzut tot ce am eu, fiindcă eu să cot cunosc corect față de familia mea. Eu nu sunt politician. Eu am să declar absolut tot în momentul când legea o să mă pună, deci am să fiu obligat în fața legii ca să fac declarația electronică. La momentul actual, credeți-mă, că majoritatea persoanelor sunt integre și o să vă convingeți că o scrim declarațiile. Dumneavoastră credeți că este bine ca noi să aflăm ce aveți după ce vă vom alege? Sau totuși noi avem dreptul să știm da, ce alegem dreptul, înainte de a alege? Dumneavoastră aveți dreptul, sigur, că să aflați absolut ce aveți de la persoanele care au locuit în țara asta, au lucrat la stat, să arăte de unde au 7 case, de unde merg în Mercedes S-Class. Eu sunt o persoană care 25 de ani am fost plecat. Și eu socot că eu n-am ce să arăt ceea ce au fost câștigate în alte țări. Asta e poziția mea. Electoratul să hotărască. Am eu dreptate sau nu? Legea îmi permite, eu nu încalc legea. Dacă eu încălcam legea, era altceva. Dar moral cum credeți? Încălcat sau nu legea morală? Atunci când nu ne spuneți spun încă o dată, doamna Mariana. Ne lăsați jumătate pentru mai târziu după ce ajungeți în Parlament. Să declare mai întâi persoanele care 30 de ani au condus Moldova, dar să declare pe bunii ce au. Și ceea ce au scris pe maică-sa și pe taică-sa și pe frate și pe soră. Dacă vreți, deschid gura și vă dau o listă întreagă. Pur și simplu nu vreau, că eu aștept pe dânși la dezbatere. N-are rost. Și acolo se povestească ei. Dar eu, care 25 de ani am muncit, eu am dreptul, eu n-am încălcat legea. Dacă încalc moral pentru dumneavoastră, it's ok. Nu pentru mine, pentru societate, nu pentru mine. Deci oamenii care mă aud pe mine, credeți-mă că ei pe dânși nu interesează ce am eu după 25 de ani de călătorii prin străinătate. Pe dânși interesează ce o să am eu când am să devin deputat, că nu știu cum se întâmplă că majoritatea care intră în politică, da, deci aici de 30 de ani, n-au nimic și toți merg în Mercedes-uri, odihne. Cuș, astăzi... mi se pare că legea este egală pentru toți. Și n-am dacă îi obligă pe unii, adică Mariana, nu o aplicăm egal pentru toți. Înțeleg, nu am încălcat legea. Okay. Este o strategie care noi am acceptat-o. Deci n-ar trebui să interpretăm că nu aveți nici casă, nici masă, nici transport, nici nimic. Totul este ok și o să vă convingeți. Ok.